Ma lui și când îl caut, ia de unde noi. Am rătăcit pe căi necunoscute și grele, fără să mă răzbun pornos. Simt că un somn de neînvins mă fură. Aha! Michelule, de ce nu vii? Așteaptă dacă ai curaj! Îți place să fugi mereu, când colo, când încoace? Alexander, poți să știi. Poți să-ți vezi de cale. Cu oboseala mă duc bani. Unul din noi va să moară. Ceața fără de sfârșit. Ode s-ar scurge ceasurile tale. Oh, tu somn ușor. Ce adeseori alină durerile cele mai grele. Vină și până ce lumina va să vie. Oh, fură-mă pe mine însă. Mie. Până acum nu-s decât trei. Mai lipsește una. N-am fost așa nenorocită și atât de obosită ca acum. Acum. Am să mă culc aici să dorm. Să dorm. Până se face dimineață. Dar ce ceață! Și dacă ei în spate s-o lovi, ce păzește-a lui Sander viață. Dormi frumos, sănătos. Am să-ți fac eu de leacă cu acest suc miraculos. Când tresari, râde iar celui care te închinai și să-i fii în veci credincios. Căci orice tigaie își găsește capacul și orice petec sacul. Dar uite, vine frumoasa crăiasă. Vine, plutește alături de el, de celestul iubit. Cătând pe aci miresmea dormitoare să-i placă acestui nătărău, ia cu ghirlănzi de flori impresoare stupidui cap cu tâmplele păroase. Și aceeași rouă care strălucea ca un șirac de perle orientale cândva, acum stropi întunecați ce cad pe veștejitele petale, ca niște lacrimi stoarse de rușine. Zânele înconjoară și elfii. Dar pe paj, pe pajul favorit nu-l văd. Acum de ce repuc? S-au așezat pe tâmpul înflorit. Ia să privim. Vin pe acest scump așternu de flori. Vreau să-ți desmiert brazul tău plăcut. Și să încunun drăguțul tău căpșor cu trandafir mascați, stropiți cu rouă. Și apoi odorul meu. Vreau să-ți sărut urechile frumoase amândouă. Pe cap cu nuna în pui. E bine așa, dar bine ar fi pe spate și pe ceafă de mai scârpina. Hei, Elf, venise grabă, stăpâna vă cheamă. Aici suntem, stăpâna. Aici suntem, stăpâna. Îi recunosc, sunt dânsii, domnișorii. Măzărică, da? Spune-i salutări din partea mea, da, doamnei păstaie, mama dumitale, și unicornul vrei și tatăl dumitale. Și firul de muștar e aici.
amabilitatea dumitale aduce lacrimi în ochi. Uite, și pe domnul Păinjeliș și chiar tânărul Molie. Vedeți, v-am ținut minte numele. Acum faceți bine și treceți la treabă. Scărpinați-mi spinarea. Așa. Și ceapa, așa. Așa, e bine. Așa. Dar tânărul Molie de ce se sfiește? Ia ascultă, tinere, pune lăbuța la treabă și ajută-ți confrații la scărpinați. Așa! Nu vrei puțină muzică? Am o ureche destul de muzicală. Zânilor, cântați, urechile-i fermecați. Oh, iubitul meu cel dulce, nu-ți e foame? Pe legea mea, aș mânca o mână de ovăz uscat și mi-ar fi poftă și de fân proaspăt. Fânul proaspăt. E un deliciu. Da, vă rog, lăsați-mă. Simt că mă... Dormi, pe când eu te împresor cu brațul. Tot astfel rousca parfumată îmbrățișează rugul de pădure. Să mor de râs, noata. Și iedera lingușitoare cuprinde al ulbului trunchi noduros și aspru. Cât te ador! Cum te dumnezeiesc! Să mor de râs! Hai, opriți-vă! Dorm acum amândoi. Hai, de ciudem boiană! Hai, da! Hei, Buc? Da. Aici erai? Da. Vezi ce-i dilă? Da. Nebunia ei, zău, fie-ți milă. Știi, parcă începe acum să-mi pară rău. Mai adinea ori chiar am întâlnit-o. Parcă plutea. Coronița îi împletea. Ia uite-te la ei cum dorm alături. Știi, eu i-am cerut copilul și mi l-a dat. Da? Acum căpajul e al meu, m-aș vrea să mântui de orbirea nebunească. Dragă Puc, da. Ridică această mască străină de pe titva ăstui prost. Imediat. Să creadă, să creadă când s-o deștepta. Un vis a fost, un vis în noaptea aceasta. Dar mai întâi vreau să-mi dezleg nevasta. Ochii titaniei s-ating cu fermecata buruiană. Iată-o. Fă-te iarăși cum erai. Vezi din nou precum vedeai. Pentru ca prin Oberon a Dianei floare castă să învingă cea nefastă roșie a lui Cupidon. Titania, trezește-te din somn, răiasa mea cea dulce. Oberon! Ce bazacul i-am văzut în vis! Părea că mă îndrăgisem de un măgar. Acolo zacea micul tău. Privește-l. Cum s-a întâmplat aceasta? Cum se poate? Ce hâd îl văd acum ochii mei? Puc, ia-i capul, binișor. Binișor. Și un somn mai greu ca somnurile toate cu.